Te-ai gândit vreodată că toate ciudățenile tale, toate trăsăturile pe care ai încercat să le șlefuiești, să le ascunzi sau să le repari de-a lungul vieții, ar putea fi exact cele care te definesc cu adevărat? Că bătrânețea nu vine să te deterioreze, ci să reveleze cine ai fost dintotdeauna. Că îndepărtează măștile, compromisurile sociale și toate adaptările forțate. Caracterul tău este destinul tău, iar ultima parte a vieții are un scop psihologic precis. Să-l facă vizibil, să-l concentreze, să-l lase ca amprentă a ta în lume atunci când tu nu vei mai fi. Astăzi vom înțelege forța caracterului prin două personaje literare extraordinare. Un pescar bătrân care a pierdut totul și un capitan obsedat de răzbunare care se distruge și își distruge echipajul. Și prin cele două exemple vom înțelege mai ușor de ce bătrânețea este necesară din punct de vedere psihologic, chiar dacă biologic pare că nu are sens, pentru că te fragilizează, te încetinește sau te face mai nesemnificativ în lume. Ești la A trăi ca și cum ai ști. Un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură, poezie, pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Lasă-mă să încep cu ghidul nostru pentru suflet la care vom apela astăzi, psihologul James Hillman. El s-a născut în 1926 în Atlantic City și a murit în 2011 în Connecticut după o viață dedicată reîntregirii psihologiei și reașezării ei într-un făgaș mai aproape de mitic și de poetic și mai îndepărtat de științele precise legate de sănătate sau de cele medicale. A studiat la Institutul Jung din Zurich, unde l-a cunoscut personal pe Jung și a devenit director de cercetare acolo, fiind primul american care a ocupat această poziție. Dar ceea ce îl face extraordinar pentru canalul Psihologia vieții după 50 este faptul că la un moment de maturitate el s-a separat de Jung și a căutat propria cale în înțelegerea psihicului și a readus sufletul în prim plan. Dacă Jung se concentra pe sine ca pe un centru unificator al psihicului, Hillman a celebrat multiplicitatea sufletului. Ideea că suntem locuiți de o multitudine de voci, de imagini și de figuri care merită toate ascultate, recunoscute și integrate în viața conștientă. Prin urmare, deși s-a format ca junghian, el a ajuns la propriile idei și concluzii care nu mai coincideau cu ideile principale pe care le studiase. Nu se poate spune că Hillman a negat școala în care se formase, dar el a simțit că trebuie să mai rafineze ideile și să meargă mai departe. De aceea a fost necesar pentru el să fondeze ceea ce avea să se numească psihologia arhetipală, o perspectivă care preferă poeticul gândirii științifice și care ne cere să reconsiderăm imaginea și să nu punem tot timpul accentul pe interpretare verbală. O direcție în psihologie care tratează sufletul ca pe ceva care trebuie explorat prin artă, prin mit și prin literatură. Am să detaliez în alt episod aspectele care îi apropie și îi depărtează pe Hillman și pe Jung. Acum însă vreau să mai amintesc că cartea lui fondatoare din 1975, numită Revisioning Psychology, cartea în care el explică această viziune proprie și care de altfel a fost și nominalizată pentru Pulitzer. Însă astăzi vom porni de la un alt text celebru care îi aparține, scris în 1999, când Hillman avea 73 de ani, cartea care de altfel dă și titlul acestui episod: Forța caracterului și viața care dăinuie. De ce consider eu că Hillman este un psiholog foarte potrivit pentru oamenii care vin pe canalul Psihologia vieții după 50? Pentru că el este poate singurul psiholog care a privit bătrânețea într-un mod proaspăt. El nu o consideră ca pe o problemă de rezolvat, ca pe ceva de învins,
ci ca pe o realizare psihologică. Practic, el decuplează bătrânețea de moarte și o leagă de caracterul care își împlinește forma finală. El spune că majoritatea vieții este o desfășurare a potențialului, iar bătrânețea este o reînfășurare, un proces în care ceea ce s-a desfășurat pe parcursul deceniilor se adună înapoi, se condensează și devine esență recognoscibilă. Caracterul tău nu se pierde la bătrânețe. El devine în sfârșit complet vizibil. Astăzi vom înțelege ce înseamnă asta cu ajutorul a două personaje. Doi bătrâni din marea literatură care ilustrează fiecare în felul lui exact despre ce vorbește James Hillman. Santiago, pescarul din Bătrânul și Marea a lui Ernest Hemingway, cartea apărută în 1953, și capitanul Ahab din Moby Dick a lui Herman Melville, publicat în 1851. Și vom vedea cât de diferit, chiar antitetic trăiesc aceste două personaje, această etapă de viață și care este de fapt caracterul lor. Înainte să intrăm în conceptele lui Hillman, hai să vedem mai întâi care sunt acești doi oameni, aceste două personaje și de ce poveștile lor contează pentru tine, chiar dacă nu ești încă bătrân sau nici măcar pasionat de pescuit. Santiago, din Bătrânul și Marea. Hemingway ne-l prezintă în cartea sa pe Santiago. El este un pescar în vârstă de aproape 70 de ani care trăiește singur într-o cabană săracă lângă un sat, într-un sat de pescar din Cuba. La momentul în care romanul lui Hemingway începe, Santiago nu mai prinsese nimic de 84 de zile consecutive, adică o perioadă atât de lungă încât, practic, intrase în mitologia locală a satului. Cei din jur l-au denumit salao, cuvânt spaniol pentru cel mai rău tip de ghinion posibil, cel care se lipește de tine și pare să îi contamineze și pe cei care se apropie de tine. În carte apare și un puști pe care Santiago l-a inițiat în meseria pescuitului. Numele lui este Manolin. Și ca să-l ferească de ghinion, părinții lui Manolin i-au interzis acestuia să mai iasă cu bătrânul la pescuit, așa cum făceau pe vremuri, așa încât bătrânul și-a pierdut și acest ajutor mic, dar important. Însă, între băiat și bătrân există o relație neobișnuit de caldă, de protectoare și de plină de respect reciproc. Așa că de câte ori se întoarce de pe mare, Santiago și Manolin se întâlnesc. De obicei, Manolin se duce să-l îngrijească și să-i țină de urât lui Santiago. Hemingway descrie ochii lui Santiago ca fiind de culoarea mării și veseli, fără urmă de înfrângere în ei. Iar mâinile, desigur că îi sunt pline de cicatrici vechi, atât de vechi încât nici măcar nu mai dor acele cicatrici. Santiago nu-i urăște pe pescarii mai tineri care au succes și nici nu compensează pierderea printr-o ostilitate față de lume. El își păstrează o puritate sufletească admirabilă. Ocupația sa de timp liber este să viseze leii africani, pe care i-a văzut cândva în tinerețea lui de marinar, jucându-se în lumina serii. O imagine de o frumusețe atât de pură, încât a supraviețuit în el decenii întregi, intactă. Santiago nu rememorează victorii, nici măcar nu se gândește la recunoaștere socială sau la vreo revanșă asupra celor care l-au etichetat salao, ci el visează la lei tineri pe plajele din Africa. În ziua 85, Santiago decide să iasă mai departe în larg decât a ieșit vreodată cu barca, acolo unde apa e mai adâncă și unde peștii mari se mișcă în curenți pe care pescarii mai tineri nu îi știu și nu îi respectă. Prinde un marlin uriaș de aproape 6 metri lungime și urmează o adevărată bătălie pe mare de 3 zile și 3 nopți în care Santiago singur în largul mării trece prin încercări fizice și psihice foarte intense.
Evident că mâinile îi sunt sfâșiate de durere după un număr de ore. Petrece nopțile fără să doarmă, nu are apă suficientă și este efectiv legat fizic de peștele său prin funia de pescuit. Iar peștele îl trage mai departe și mai departe de țărm, iar bătrânul alege să nu lase firul din mână, oricât l-ar duce de departe. Pe parcursul acestei relații intense, Santiago vorbește cu Marlinul ca și cu un frate demn. Vorbește cu propriul corp, rugându-l să reziste. În general, vorbește singur pentru a-și menține conștiința trează în mijlocul epuizării totale din largul mării. În final, câștigă bătălia și leagă Marlinul de barcă pentru a-l duce acasă. Marele trofeu, marele triumf. Dar pe drumul înapoi, în repetate rânduri, rechinii vin și mușcă treptat din peștele prins de Santiago, până ajung să-l mănânce complet, bucată cu bucată, în ciuda luptei disperate a lui Santiago să-i oprească și să-i gonească. În cele din urmă, total învins, el se întoarce cu scheletul Marlinului legat de barcă. Este un eșec total, o reconfirmare a blestemului. Santiago nu scapă de sărăcie. Nu are parte de liniște și nici de siguranța zilei de mâine. La finalul romanului, Santiago adoarme, epuizat, plâns și visează din nou lei, acea imagine care îl acompaniază de-a lungul întregii vieți, revenită ca o dovadă că ceva esențial a supraviețuit intact prin toată această încercare extremă. Acum vreau să-ți amintesc povestea lui Ahab din Moby Dick. Romanul acesta este atât de faimos încât sigur știi deja povestea. Eu vreau doar să ți reîmprospătez memoria pentru că ne va fi de folos când vom decripta prin lupa lui Hillman semnificația acesteia. Capitanul Ahab este comandantul unei nave, o balenieră numită Pequod, și are aproximativ 58 de ani, dar Melville îl descrie ca pe un bătrân din punct de vedere psihologic, consumat de o singură obsesie care îi elimină tot restul complexității umane din el. Ahab a pierdut un picior într-un atac anterior al unei balene albe uriașe, numită Moby Dick, și această pierdere l-a transformat complet. El nu mai este un vânător de balene care își face meseria pentru profit comercial, ci a devenit un om căreia întreaga viață i s-a redus la o singură țintă: să găsească acea balenă albă și să o ucidă. Piciorul pierdut l-a înlocuit cu un fildeș de balenă, cu un os de balenă. Iar atunci când pășește pe punte cu piciorul din os de balenă, se aude un sunet ritmic, mecanic, care îi anunță prezența și îi trezește echipajul noaptea din somn. Mai e un detaliu interesant în carte. Pe punte există o gaură bătută special în scânduri pentru a fixa piciorul proteză, astfel încât Ahab să poată sta stabil atunci când contemplă marea sau când comandă echipajul, mai ales în timpul furtunilor sau al momentelor de tensiune. Este un simbol important în carte. O cicatrice îi traversează întreaga față, de la tâmplă până la gât, iar spre deosebire de ochii lui Santiago, ochii lui Ahab nu sunt veseli, ci sunt de o intensitate care înspăimântă, arzători, plini de dispreț și de triumf. Ahab folosește întregul echipaj și întreaga navă pentru a vâna această balenă albă, ignorând sfaturile primului ofițer, Starbuck, care îi spune că au pornit în voiaj de balene comerciale, nu într-o călătorie de răzbunare personală. În final, o găsesc pe Moby Dick. Evident că o urmăresc și o atacă și balena distruge nava complet. Pequodul se scufundă, echipajul moare, toți cu excepția lui Ishmael, povestitorul. El supraviețuiește și spune povestea.
Ahab însuși moare, prins în funile harponului, tras în adânc de balena pe care a încercat să o omoare. De ce contează asta pentru tine? Poate că te gândești că poveștile din literatură, povești despre pescari și vânători de balene de la 1800, nu au o legătură directă cu viața ta de astăzi, cu stilul tău de viață, cu preocupările și cu bătrânețea pe care o vezi venind spre tine sau pe care o trăiești deja în jurul tău. Mereu încerc să fac această legătură și să te invit să găsești lucruri care se transferă. Chiar dacă discutăm despre personaje din literatură și tu ești un om real cu o viață în 2026, o viață modernă și total diferită. Dar legătura este aceasta. Fiecare dintre noi este pe o navă sau în barca sa. Nava ta este viața ta, cariera pe care ai construit-o, relațiile în care ai investit, proiectele în care ți-ai pus toată energia și valorile pentru care ai ales să lupți. Fiecare dintre noi se luptă cu marlinul său, cu balena sa albă, cu acele forțe din exterior sau din interior care ne testează, ne epuizează, ne cer să fim mai mult decât credeam că puteam fi. Iar bătrânețea este exact ca o călătorie care îți revelează caracterul, îl scoate la suprafață, îl face vizibil. Dacă vrei, îl confirmă sau îl distruge în funcție de felul în care răspunzi. Santiago și Ahab sunt cele două răspunsuri posibile. Unul trece printr-un proces cu fidelitate, celălalt îl refuză și plătește prețul maxim. Acum, hai să înțelegem ce spune Hillman despre caracterul care se desăvârșește prin bătrânețe și cum cele două personaje literare ilustrează conceptele lui cu o precizie uimitoare. Primul concept este acesta. Caracterul nu se deteriorează prin bătrânețe. El se revelează prin chemarea trupelor acasă. Sună ciudat, știu, dar am să-ți explic despre ce este vorba. Hillman spune că gândim greșit despre bătrânețe. Cultura noastră contemporană tratează bătrânețea ca pe o boală de combătut, ca pe un declin pe care e bine să-l încetinim. Și Hillman propune inversul complet, adică cu cât îmbătrânești mai mult, cu atât devii mai tu însuți. Anii suplimentari, când nu mai poți face copii, nu mai poți ridica greutăți, nu mai poți munci 12 ore pe zi, nu trebuie văzuți doar ca ceva care te erodează. Din punct de vedere psihic, de fapt, spune el, ei te concentrează. În sensul că toate măștile pe care le-ai purtat în tinerețe pentru a te adapta la așteptările sociale, toate compromisurile pe care le-ai făcut pentru a supraviețui profesional sau personal și toate rolurile pe care le-ai jucat pentru a plăcea altora, ei bine, toate astea încep să cadă. Ce rămâne este nucleul dur al caracterului tău. Dar Hillman merge mai departe și descrie acest proces prin una dintre cele mai frumoase metafore din carte. El compară viața ta cu un imperiu, teritoriul psihologic pe care îl stăpânești, toate posibilitățile, toate proiectele tale, toate versiunile tale care ar putea exista. Iar tinerețea este epoca de expansiune a acestui imperiu, când îți extinzi granițele în toate direcțiile posibile. De exemplu, la 10 ani, fantezia te trimite în expediții îndrăznețe spre cele mai îndepărtate colțuri ale universului. Te vezi astronaut explorând luna, sau pilot, sau explorator, visezi să devii tot ce ai auzit vreodată că e posibil. La 20 și la 30 de ani, aceste vise devin mai concrete, dar la fel de numeroase. Visezi un an sabatic în țările calde sau vrei să te apuci să studiezi un instrument muzical sau poate te apuci de limbi străine sau de dans sau îți faci planuri să deschizi un restaurant, să scrii un scenariu de film sau un roman polițist, de ce nu? Să mergi pe El Camino. Fiecare dintre aceste planuri este ca un avampost militar la marginea imperiului tău.
Un teritoriu care nu ți aparține încă complet, dar pe care îl explorezi și îl cercetezi, îl ai în vedere ca posibilă expansiune viitoare. Cumperi cărți despre aceste subiecte care te interesează, aduni linkuri, adrese, ții notițe, marchezi în calendar date și explorezi aceste teritorii temporar. Un weekend acum, petrecut pictând, o lună de lecții de dans, câteva săptămâni citind despre investiții la bursă, orice. Tinerețea înseamnă să trimiți trupe în toate direcțiile. Adică ce? Să folosești energie, atenție, bani, timp pentru a menține toate aceste avamposturi active și pentru a păstra deschise toate aceste posibilități. Imperiul tău psihologic este în expansiune constantă. Granițele tale se întind în zeci de direcții simultan. Încă ai putea deveni multe. Încă ai putea face multe și încă ai porțile deschise. Dar apoi, pe măsură ce anii trec și intri în deceniile de la 40 și ceva de ani, ceva se schimbă. Hillman spune că începi să chemi trupele acasă, adică începi să retragi energia, atenția, timpul din acele avamposturi îndepărtate. Planul să înveți limba chineză? Cartea stă neatinsă de 2 ani pe raft, apoi de 3 ani, apoi o donezi cuiva recunoscând că nu se va întâmpla niciodată. Visul de a deschide mica ta afacere ca scenariu alternativ de viață? Îți dai seama că nu ai nici capitalul, nici energia, nici dorința reală să-l faci. A fost o fantasmă frumoasă, dar nu parte din caracterul tău real. Sau cursurile de tarot au fost captivante o vreme, dar acum înțelegi că nu e ceva ce vrei să faci mai departe. Una câte una, abandonezi aceste teritorii îndepărtate în seama nisipurilor și vântului. Le lasă dispară, fără urmă, recunoscând că au fost explorări interesante, dar nu destinația ta reală. Unele dispar fără niciun dor, fără niciun regret, pur și simplu nu mai contează, iar altele dispar cu o uimire blândă. Cum de am putut crede că acela era drumul meu? Cum de a apărut vreodată important să devin expert în vinuri sau să merg cu obstinație la zeci de conferințe în fiecare an? Chemarea trupelor acasă înseamnă că imperiul tău psihologic se contractă geografic, dar se consolidează în profunzime. Nu mai ești interesat să controlezi 10 teritorii diferite, vrei să stăpânești cu adevărat 3 sau 4, care contează cu adevărat pentru tine. Granițele se strâng, dar ceea ce rămâne în interiorul lor devine din ce în ce mai solid, mai clar, mai autentic tu. James Hillman leagă această retragere de un instinct de întoarcere acasă. Nu doar o retragere aici unde ești fizic, ci mai adânc, așa cum apare în miturile antice. O retragere din lumea de deasupra în lumea de dedesubt, în care noi intrăm din punct de vedere psihologic cu mult înainte de a muri. Deci cu mult înainte de a coborî în mod real sub pământ. Și Hillman știe să ne dea exemple cu eroi mitologici. Ulise, Eneas, Hercule, Psihe, Orfeu, Persefona, Dionisos. Ei toți, dacă le recitim miturile, au coborât în Hades, în lumea umbrelor, și au dobândit de acolo o cunoaștere care le-a adâncit caracterul prin această coborâre în profunzimile propriei ființe. Santiago din Bătrânul și Marea ilustrează perfect această consolidare a sufletului și caracterului de care vorbește Hillman. El nu mai vânează în mări exotice, nu mai are aventuri grandioase. El rămâne în apele pe care le cunoaște de 70 de ani, în aceeași barcă uzată, cu aceeași tehnică ancestrală. Orice tânăr ar fi cedat la presiunea socială după atâtea zile de eșec și ar fi schimbat meseria sau ar fi renunțat, s-ar fi adaptat și ar fi luat niște scule diferite, ar fi făcut un parteneriat.
Santiago însă continuă să iasă pe mare, nu din încăpățânare stupidă, ci din fidelitate față de ceva mai profund decât validarea externă. El este pescar la nivelul cel mai adânc al identității sale, dincolo de succes și de eșec. Bătrânețea i-a șlefuit această claritate până când a devenit imposibil de răspuns presiunilor exterioare. El nu mai are nevoie să demonstreze altora cine este. El știe. Iar această cunoaștere interioară rezistă chiar și când sunt 84 de zile de eșec consecutiv. Toate trupele au fost chemate acasă. Toate avamposturile Imperiului au fost abandonate. Santiago nu visează la cariere alternative sau la vieți paralele. El este complet prezent în caracterul său esențial de pescar. Nu se dispersează și nici nu intră într-o stare de nostalgie a posibilităților netrăite. Ahab ilustrează inversul complet. Adică ce se întâmplă când bătrânețea te prinde și refuzi procesul de revelare de care vorbește Hillman. Scritorul Herman Melville sugerează că Ahab fusese înainte de pierderea piciorului un excelent vânător de balene și acest lucru este dovedit și prin respectul pe care echipajul îl are față de el, chiar și când obsesia lui devine evident distructivă. Dar pierderea piciorului i-a transformat complet personalitatea și în loc să lase procesul să reveleze cine este cu adevărat în fața acestei pierderi, el s-a fixat pe un singur punct exterior lui, răzbunarea. Caracterul s-a rigidizat într-o singură formă. Toată complexitatea lui, tot ceea ce era el în afară de victimă, soțul, tatăl, comandantul competent, omul cu decenii de experiență pe mare, mentorul unui echipaj, toate s-au topit într-o singură obsesie care îi consumă în carte tot spațiul psihologic disponibil. Ahab nu a chemat trupele acasă. El le-a trimis pe toate în aceeași direcție obsesivă. Tot imperiul lui psihologic a fost mobilizat pentru o singură campanie: uciderea balenei albe. Nu mai există multiplu, nu mai există profunzime sau nuanță, ci doar fixația de a o prinde pe Moby Dick. Hillman face o distinție esențială între caracterul care se consolidează prin bătrânețe și caracterul care se calcifiază. Consolidarea înseamnă că nucleul devine mai clar, mai vizibil și mai expresiv, adică trăsăturile acestea apar în relief, iar cele superficiale dispar. Pe când calcifierea înseamnă că o singură trăsătură, adesea o rană sau o obsesie, acaparează tot spațiul psihologic și elimină orice altceva, transformând un om complex într-o fixație unidimensională. Și poate recunoști diferența în viața ta sau în viețile celor din jurul tău. Oameni care, ajungând la 50-60 de ani, devin mai ei înșiși, mai curajos să spună ce gândesc cu adevărat, mai hotărâți să facă ceea ce contează pentru ei, mai puțin interesați de opinia celorlalți. Dar sunt convinsă că vei recunoaște și cunoști și oameni care se fixează pe o singură rană, pe o singură nedreptate, pe un singur regret. Și toată energia lor psihică se concentrează acolo, lăsând restul vieții să se usuce în jurul acelui singur punct de durere. Am vorbit despre asta de mai multe ori și în episoadele anterioare și știu că deja ești familiarizat cu aceste concepte. Acum noi trecem să explorăm următoarea idee interesantă pe care ne-o propune James Hillman. El susține că simptomele fizice ale bătrâneții sunt expresii ale caracterului. Aceasta este probabil cea mai nouă, cel mai radical concept din cartea lui Hillman.
El ia fiecare simptom fizic sau comportamental al bătrâneții, lucruri pe care le privim în mod convențional ca fiind pierderi sau deteriorări, și le recitește ca expresii ale caracterului. Formula sa esențială sună astfel: îmbătrânirea transformă biologia în metaforă, adică schimbările corpului vorbesc despre suflet. Ține minte asta. Este o infuzie de poezie în psihologie, iar mie mi se pare minunat și fascinant. Hillman începe cu un concept pe care îl numește gravity sag, adică căzătura, lăsarea în jos, atârnarea gravitației, atârnarea în jos. Și desfășoară o reflecție uluitoare despre sensurile multiple ale cuvântului grave, gravity, dar și grave îngropat, da, în limba engleză. Și el spune că există 4 sensuri distincte care fuzionează în mintea noastră. Gravity se referă la forța aceasta fizică misterioasă care trage toate lucrurile în jos spre nucleul Pământului, spre centrul Pământului. Gravity e primul concept. Apoi vorbește de gravitas, adică cuvântul roman pentru seriozitate așezată. Avem și noi gravitate. Apoi vorbește de al treilea cuvânt, grave, care se scrie grave, da? Mormântul, de la cimitir, acolo unde corpul este depus în repausul final. Iar cel de-al patrulea concept care se suprapune este cel de gravid, care în limba română seamănă cu cel de gravid, da, gravidă, gestantă, însărcinată, așa cum se spunea mai de mult, a fi grea cu un copil. Deoarece aceste cuvinte care seamănă, se suprapun, sună asemănători, au puterea lor asupra noastră, aceste sensuri tind să fuzioneze în mintea noastră, chiar dacă nu ne dăm seama. Iar din cauza că aceste 4 sensuri se suprapun în mod simbolic, Hillman face următoarea interpretare. Îngrijorările de la bătrânețe pot fi legate de mormânt, grave, dar în același timp sunt și despre seriozitate, despre gravitas și despre gravitație, gravity, atracția implacabilă în jos către centrul Pământului. Hillman spune că cei bătrâni sunt purtători de greutate, de gravity. Iar aici se include și pe el, pentru că el avea 73 de ani când scria și de obicei folosește expresiile noi bătrânii când face examinări în carte. Și mai scrie ceva fascinant, jucându-se cu gravity, gravitație. Natura ne crește în jos în anii târzii. Hillman leagă atârnarea în jos, căderea părților corpului, da? Faptul că totul se lasă, da? Fața se lasă, corpul, umerii se lasă în jos, de un instinct de întoarcere acasă. Adică casa căutată nu este doar aici unde ești, ci acasă este undeva mai adânc, mai jos decât pământul în care se află mormântul. Se referă la lumea de dincolo, la lumea de dedesubt, de sub mormânt, în care putem coborî din punct de vedere psihologic cu mult înainte de a muri fizic. Este o simbolistică fascinantă și de asta spun că Hillman ne resetează modul în care înțelegem multe lucruri. Mai mult, Hillman ne mai surprinde cu ceva spunând așa: corpul nu știe să mintă. Când corpul începe să cadă, el abandonează falsitatea și ipocrizia. Corpul deschide calea în jos, adâncind caracterul tău. De exemplu, și corpul lui Santiago decade. Hemingway descrie mâinile lui Santiago cu o atenție de scriitor versat. Ne arată că el poartă cicatrici vechi din deceniile de lucru cu funii și cu pești. Cicatrici atât de vechi că nu mai dor. În bătălia cu marlinul, una dintre mâini îi amorțește total și refuză să se mai deschidă. Santiago nu o tratează ca pe un obstacol de eliminat sau ca pe un trădător al propriului corp, ci el are o atitudine foarte înțelegătoare, împăciuitoare.
El îi vorbește literal mâinii, o ceartă, o roagă, o înțelege, ca pe un partener dificil care face tot ce poate în limitele lui. Acesta este exact relația pe care Hillman o descrie ca fiind sănătoasă cu propriul corp îmbătrânit, aceea de dialog, nu de război. Corpul îi vorbește lui Santiago prin crampe, prin dureri, prin amorțeli, pentru că sunt lucruri legate de istoria lor comună. Iar Santiago acceptă acest dialog ca pe o conversație legitimă între doi veterani ai acelorași bătălii. Durerile mâinilor unui pescar care a muncit cu ele toată viața nu sunt deteriorare fără sens. Ele sunt povestea condensată a acelei vieți specifice, purtând în ele greutatea, gravitasul, greutatea decenilor trăite. Mâinile care s-au strâns de mii de ori pe funii, care au simțit opoziția pusă de mii de pești, care au acumulat mii de zile de muncă pe mare. Aceste mâini vorbesc prin durerile și prin amorțelile lor despre istoria pe care au trăit-o. Ele sunt grele de experiență, îngreunate, purtând în ele o sarcină invizibilă, memoria musculară a 70 de ani de pescuit. Prin urmare, corpul lui Santiago este făcut din caracterul său, din seriozitatea cu care el și-a făcut munca și care i-a modificat corpul, iar asta se vede în mușchi, în oase, în postura generală. Ahab, dimpotrivă, este în război cu propriul corp de la prima pagină. Proteza din os de balenă nu este acceptată ca expresia a ceea ce i s-a întâmplat și nu este integrată în viața lui. Este dovada fizică a unui om care a refuzat să recunoască amputarea ca fiind parte a propriei istorii. Ritmul piciorului de fildeș pe punte este cel al unui om care nu a stat de vorbă cu acea parte a corpului lui, adică cu acea limitare, și nu a integrat-o în viața lui. Zgomotul protezei pe covertă este sunetul care arată cum căpitanul a transformat mutilarea în armă și în emblema a răzbunării, refuzând să accepte că trupul său poartă acum permanent marca acelei întâlniri cu Moby Dick. Prin urmare, Ahab refuză gravitația. El vrea să se ridice din nou la înălțimea de dinaintea pierderii, să nege căzătura și tragerea în jos, să respingă gravitasul care ar trebui să vină odată cu rana aceasta atât de profundă. El pur și simplu nu acceptă să fie purtătorul de greutate. El vrea să arunce greutatea asupra balenei și să o facă pe ea responsabilă, să o ucidă pentru a scăpa de povara propriei experiențe. Poate observa și în viața ta relații similare cu propriul corp. Oameni care, ajungând la vârste mai înaintate, dezvoltă o durere cronică sau o limitare fizică, nu știu, o artroză, probleme cu genunchii, pur și simplu slăbire musculară și găsesc moduri de a trăi cu ea, de a o integra în viața lor, fără să lase ca aceasta să le definească complet existența. Ei acceptă să fie purtători de greutate, să fie grei cu istoria corpului lor. Și, pe de altă parte, există oameni care intră în război total cu propriul corp deteriorat și care îl consideră trădător și investesc toată energia în a-l forța să fie altceva decât este, refuzând dialogul pe care Hillman îl propune ca singura cale sănătoasă de a îmbătrâni. Până acum, Hillman ne-a arătat două metafore pentru bătrânețe: chemarea trupelor acasă, adică retragerea energiei spre esențial, și tragerea în jos a corpului, coborârea simbolică spre tărâmurile de dedesubt. Acum trecem la următoarea lecție despre forța caracterului la bătrânețe. Ceea ce păstrezi în memorie arată cine ești de fapt. Hillman scrie că bătrânețea aduce o schimbare profundă în felul în care funcționează memoria.
Memoria de scurtă durată scade. Uiți ce ai mâncat la prânz, uiți unde ai pus cheile, uiți conversații recente. Dar memoria de lungă durată câștigă spațiu și intensitate. El descrie creierul bătrânului ca pe un depozit care se golește de ultimele intrări pentru a face loc uh, unei evaluări a ceea ce este acolo de mult timp, ca un depozit care face ordine pentru o livrare finală. Rezultatul este că bătrânul uită detaliile banale ale prezentului, dar își amintește cu o precizie uimitoare un miros, o imagine, o conversație din tinerețe. Ceea ce supraviețuiește în memoria de lungă durată revelează caracterul, ce ai ales inconștient sau conștient să porți cu tine până la final. Dar Hillman merge mai departe cu un concept pe care îl dezvoltă extensiv în carte și acesta este repetiția poveștilor. El spune că unul dintre simptomele pe care le tratăm ca patologice în bătrânețe este repetiția. Bătrânii spun aceleași povești de nenumărate ori, reiau aceleași amintiri, revin obsesiv la aceleași momente din trecut. Cultura noastră vede aici senilitate, pierdere cognitivă și deteriorare. Și Hillman iar nu este de acord cu percepția standard. El zice, nu e asta. Repetiția este modalitatea prin care bătrânul transformă narațiunea în poveste fără timp sau în afara timpului, eliminând timpul din poveste prin repetarea ei. Când o poveste este spusă prima dată, ea are un moment specific. S-a întâmplat atunci. Când este spusă a doua oară, ea începe să se detașeze de momentul său istoric. Iar când este spusă a 10-a oară, ea nu mai aparține timpului. Ea devine atemporală, mitică, parte din structura permanentă a caracterului. Repetiția nu este semn că persoana este uitucă, ne învață Hillman, ci ea este asigurarea că lecția a fost cu adevărat asimilată, că experiența nu a fost doar trăită, ci și înțeleasă, că povestea a devenit parte din ceea ce ești, nu doar ceva ce ți s-a întâmplat. Bătrânul care repetă aceeași poveste o transformă în mit personal, o scoate din fluxul temporal și o instalează în eternitate. El devine astfel strămoș, spune Hillman, adică purtătorul memoriei culturale care trece dincolo de timpul individual. Cum se vede asta la personajele noastre? Iată, Santiago. El nu visează la pești, deși a prins mii de pești pe parcursul celor 70 de ani de muncă. El visează lei africani văzuți o singură dată în tinerețe pe plajele Africii, pe când era marinar pe un vapor. Această imagine revine regulat și nesolicitată. Ea este nucleul identității sale pe care memoria de lungă durată îl apără, instinctiv. Dar mai mult, leii revin nu ca o amintire variabilă, ci ca aceeași imagine fixă, repetată identic vis după vis. Santiago repetă același vis cu leii exact la fel cum bătrânii repetă aceeași poveste, pentru a o scoate din timp, pentru a o face durabilă. Aș vrea să îți atrag atenția că leii nu sunt o formă de nostalgie rigidă, ci sunt mai degrabă o imagine luminoasă a ceea ce Santiago a fost dintotdeauna în sufletul său. Reprezintă forța, libertatea și frumusețea în elementul lui propriu. Iar prin repetiție, această imagine devine atemporală. Nu mai aparține tinereții lui Santiago, ea aparține caracterului său permanent, acelei părți din el care nu se schimbă niciodată, indiferent de vârstă. Romanul se deschide cu Santiago visând la leii africani și se încheie cu el din nou visând la ei. Dacă leii ar fi dispărut din vise, ar fi însemnat că nucleul sufletului lui, caracterul lui, ar fi fost cu adevărat zdrobit în urma pierderilor.
Dar faptul că imaginile se întorc confirmă că acea sămânță interioară a supraviețuit intact prin toate aceste încercări care l-ar fi putut distruge. Repetiția este dovada permanenței. Și prin contrast, Ahab pare a avea o singură amintire de lungă durată care îi canibalizează totul. Pierderea piciorului, ziua în care balena albă l-a mutilat. Dar spre deosebire de Santiago, Ahab nu repetă această poveste pentru a o transforma în mit. El o repetă patologic și așa își menține furia vie. Prin acest mecanism, ea este împiedicată să devină atemporală și astfel își pierde puterea de a-l motiva spre altceva decât spre răzbunare. Ahab nu vrea ca rana să devină mit. El vrea ca ea să rămână, pentru că numai așa își poate justifica obsesia. Și observăm la Ahab că amintirea îl consumă și îl împinge direct spre moarte. Dacă memoria de lungă durată a lui Santiago este o imagine a libertății și a forței transformată prin repetiție într-un element esențial al caracterului său, memoria de lungă durată a lui Ahab este o imagine a umilirii și a pierderii controlului, care este păstrată în mod deliberat în prezent prin refuzul de a o elibera, de a-i da drumul. Și Hillman spune că ceea ce alegi să porți în adâncul memoriei îți arată caracterul. Este ca o soluție de turnesol. Cum sunt amintirile tale nu este un lucru întâmplător, ci este o selecție în strânsă legătură cu caracterul. Și aici te invit să te întrebi și să meditezi la ce imagini revin în mintea ta când ești obosit sau când te trezești noaptea sau când stai singur și lași gândurile să alunece unde vor ele. Acele imagini recurente spun ceva esențial despre tine. Ele nu sunt accidentale, ci sunt caracterul tău vorbind prin memorie, arătându-ți ce ai ales la nivel profund, ce ai ales să păstrezi ca esență a cine ai fost pe parcursul întregii tale vieți. Și repetiția lor, ne învață Hillman, este procesul prin care caracterul tău le extrage din timpul istoric și le conservă în eternitatea ta personală. E fascinant, Hillman, nu-i așa? Dar iată, el ne mai învață un lucru important despre caracter, și anume că el este strâns legat de ce rămâne după tine, după ce tu nu mai ești. Hillman dedică o întreagă parte a cărții întrebării despre ce rămâne din viața unui om după ce acesta a murit. El nu vorbește despre nemurire în sens religios, ci despre prezența unui caracter în memoria și în opera sa, adică ce a schimbat în lume, ce a transmis, ce s-a imprimat în cei care l-au cunoscut pe cel care nu mai este. Formula sa sintetică este aceasta: caracterul este destin. Ceea ce nu ai putut repara, ceea ce nu ai putut ascunde sau nu ai putut accepta complet în tine, acele trăsături incorigibile, adică de necorectat, sunt exact ceea ce lasă o urmă specifică, imposibil de confunda cu a altuia. Santiago se întoarce cu scheletul marlinului, tot ce mai rămâne din peștele uriaș după ce rechinii îl mâncaseră complet. Din punct de vedere economic și practic, acesta este evident un eșec total. Dar ce rămâne, în sensul pe care îl dă Hillman conceptului de urmă a caracterului? Cred că ceea ce rămâne este bătălia în sine, actul de a lupta 3 zile cu un pește de 6 metri, singur, la 70 de ani, cu mâinile amorțite, cu corpul slăbit, fără somn și fără apă. Apoi, desigur că rămâne ceva în Manolin, în băiețelul care îl simpatizează și îl protejează pe Santiago, cel care a văzut scheletul și a înțeles dimensiunile nu numai ale peștelui, dar și a bătăliei prin care trecuse Santiago și care jură că va pescui iar cu Santiago,
devenind astfel purtătorul moștenirii spirituale a bătrânului. Și poate că, deși mai puțin vizibil, faptul că Santiago doarme și încă visează leii africani este dovadă că daimonul său interior, forța lui interioară, puterea asupra sinelui, a supraviețuit. Hemingway scrie una dintre cele mai cunoscute fraze din literatura americană în acest context. El spune: un om poate fi distrus, dar nu învins. Iar cuvintele lui Hemingway, ca și formulă literară, se potrivesc exact cu teza psihologului despre caracter și destin. Distrugerea este biologică. Corpul cedează, prada se pierde, viața se încheie. Dar caracterul rămâne neînvins, atâta timp cât trăsăturile sale definitorii, în cazul lui Santiago, fidelitatea față de mare și față de propria natură de pescar, au rezistat până la capăt. Santiago nu și-a trădat caracterul doar pentru a evita eșecul. El a rămas fidel acelui fir roșu care îl definea, iar această fidelitate este ceea ce Hillman numește forța caracterului. Ahab, dimpotrivă, nu lasă nimic transmisibil. Picwoodul se scufundă, echipajul moare, absolut toți membrii, cu excepția lui Ishmael. Balena albă înoată mai departe, netulburată. Ahab însuși moare, cum spuneam, prins în funile harponului și tras în adâncuri, chiar de către instrumentul pe care îl folosește în obsesia sa pentru a ucide pe Moby Dick. Nu există un manolin al lui Ahab, nu există un schelet de marlin adus înapoi la țărm ca urma unei bătălii reale. Nu există o transmitere autentică de la bătrân la tânăr. Ishmael supraviețuiește, dar el este doar povestitorul din Moby Dick. El nu preia în mod real caracterul lui Ahab. El este doar un martor al distrugerii și cel care poate să spună: aceasta este ceea ce se întâmplă când caracterul refuză bătrânețea autentică și când se calcifiază într-o singură obsesie. Ahab a lăsat un exemplu negativ de o forță extraordinară, un avertisment, nu o moștenire. Trăsătura sa incorrigibilă, adică refuzul de a accepta că există forțe pe care nu le poate controla, l-a distrus, pentru că el a tratat-o ca pe un inamic de învins, nu ca pe un caracter de trăit. Și acum iar te provoc, pentru că sunt sigură că și tu te-ai întrebat măcar așa întreagăt: ce vei lăsa în urmă când nu vei mai fi? Hillman spune că răspunsul nu se găsește în realizările tale oficiale sau în averea ta materială, ci în modul în care caracterul tău s-a imprimat în cei care te-au cunoscut, în felul specific în care ai răspuns la ceea ce viața ți-a cerut, în imaginea ta recognoscibilă care nu poate fi confundată cu a nimănui altcuiva, ceea ce nu ai putut repara, ceea ce nu ai putut ascunde, ceea ce a rămas persistent în tine. Aceasta este forța caracterului tău. Aceasta este ceea ce va rămâne când tu nu vei mai fi. Dacă vrei să mergi mai adânc în analiza lui Santiago și a bătrânului și a mării, am creat un episod exclusiv pentru camera membrilor în care decriptez profunzimile psihologice ale acestui personaj. Acest material nu este disponibil pentru public, dar aduce o înțelegere suplimentară a relației dintre Santiago și daimonul său interior, daimonul puterii. Așa că dacă vrei să devii membru, poți avea acces la episod. Revin la Hillman. El scrie în Forța caracterului câteva fraze care mi-ar plăcea să-ți rămână în minte. Vreau să le citesc direct aici pentru că ele sintetizează ceea ce am încercat să spun prin cele două personaje ca bătrâni reprezentativi din literatură. Prima: pe măsură ce caracterul dirigează înaintarea în vârstă revelează caracterul. Adică procesul funcționează în ambele direcții simultan. Caracterul tău influențează felul în care îmbătrânești, ceea ce accepti, ce refuzi,
cum răspunzi la limitări și în același timp îmbătrânirea scoate la suprafață ceea ce ai fost dintotdeauna, dar nu se văzuse suficient de clar în tinerețe. Dacă ești de acord cu această idee, te rog să apeși pe like. Este ca un fel de vot. A doua frază de reținut. Îmbătrânirea nu este o etapă biologică inutilă. Ea este necesară condiției umane, intenționată de suflet. Hillman spune că trăim mai mult decât ne-ar cere simpla reproducere biologică, tocmai pentru că sufletul are nevoie de ani suplimentari pentru a se desăvârși. Bătrânețea nu este un rest inutilizabil al vieții. Ea este finalizarea ta psihologică. A treia lecție. La bătrânețe, perspectiva psihologică trece pe primul loc. Fundamentul ființei se mută în suflet, iar fenomenele din perioadele târzii ale vieții sunt inițieri în alt mod de a trăi, adică ceea ce pare deteriorare fizică sau pierdere de capacitate. Este, citit psihologic, o pregătire pentru o altă etapă. Și a patra idee cu care aș vrea să rămâi, și asta mi se pare cea mai nouă și mai diferită. Prin slăbire, prin fragilizare, prin încetinire, corpul devine învățătorul sufletului. Hillman nu spune că ar trebui să fim fericiți că ne șubrezim și că devenim din ce în ce mai fragili, dar el spune că acestea au un scop psihologic. Ele ne obligă să ne mutăm atenția de la exterior la interior, de la performanță la sens și de la adaptare socială la autenticitate. Santiago trăiește toate aceste faze pe propria piele. Ahab le refuză pe toate și prețul acestui refuz este pierderea nu doar a vieții, ci și a oricărei posibilități de transmitere autentică. Adică Santiago devine strămoș, Ahab doar un exemplu de evitat. Și înainte să încheie acest episod, dăm voie să mai fac referire la un concept foarte interesant pe care Hillman ni-l lansează. El spune că dacă trăim într-o lume a genei prădătoare, a competiției brutale pentru supraviețuire și a egoismului genetic, care explică tot comportamentul uman ca manifestare a interesului genelor de a se reproduce, atunci de ce există atâta decență în lume? De ce oamenii, în mare parte, în marea lor majoritate, sunt totuși oameni cinstiți? Aceasta este cel mai extraordinar mister dintre toate. Hillman consideră că teoria genei egoiste, deși promovează evoluția, oferă de fapt susținere teoretică a unui individualism egoist care frizează psihopatia și este prin efectul ei o idee psihopatică. Pentru că psihopații gândesc exact așa, totul este despre supraviețuire, despre competiție, despre câștig personal. Survival of the fittest. Dar realitatea umană arată altceva. Există decență, există generozitate, există oameni care își sacrifică interesul propriu pentru binele altora. Există bunici care dedică ultimii ani ai vieții transmiterii culturii către nepoți, fără niciun beneficiu genetic direct. Santiago ilustrează această decență misterioasă. El ar fi putut să devină amar, violent, răzbunător după atât de multe pierderi, când a ajuns sărac și obosit de eșec. Însă el rămâne un bătrân decent, cinstit cu sine însuși, respectos cu marea, iubitor față de Manolin, fără resentimente față de pescarii norocoși. Această decență nu poate fi explicată prin teoria genei egoiste. Ea vine din altceva, din ceea ce Hillman numește caracter, din nucleul uman care transcende calculul biologic și care devine vizibil tocmai la bătrânețe, când toate măștile au căzut. Am acoperit multe concepte astăzi și
Sper că ți-am creat dorința să explorezi mai adânc câteva lucruri despre caracterul tău. Și dacă vrei să ai un punct de pornire și nu ai făcut-o până acum, te invit să descarci Auditul vieții de mijloc, un caiet de lucru gratuit care te poate ghida în debutul acestui proces. Îți las linkul în descriere. La final, te rog, ține minte, bătrânețea nu vine să te deterioreze, ea vine să facă vizibil ceea ce ai fost dintotdeauna, să condenseze deceniile într-o esență recognoscibilă, să transforme desfășurarea anilor de tinerețe într-o reînfășurare care adună la un loc tot ce a contat cu adevărat. Iar dacă ai trăit cu decență, dacă ai păstrat credința în ceva, dacă ai acceptat să fii purtător de greutate și să cobori în lumea de dedesubt pentru a aduce înapoi altora ceva din tărâmul umbrelor, atunci vei lăsa ceva în urmă care nu poate fi confundat cu nimeni altcineva. Dacă acest episod ți-a oferit o altă perspectivă asupra bătrâneții sau asupra caracterului, trimite-l cuiva drag, care poate se gândește la aceste lucruri, chiar dacă nu este încă acolo. Uneori, cea mai bună pregătire pentru bătrânețe este să înțelegi cu mult înainte că ea poate fi și desăvârșirea, nu numai pierderea, poate fi și revelarea, nu doar declinul, adică este o reînfășurare către esență. Mulțumesc că ai ascultat! Până data viitoare, să fim bine și să ne șlefuim în fiecare zi caracterul.